Salutare tuturor, bine am găsit la un nou episod. Azi vom face, azi o să vă arăt setul, habar n-am cât, 7, nu țin eu de-astea, nu țin eu numele și nu mă duc după cutie. Da, azi o să vă arăt setul Dragonul de apă. Deci da, haide să începem. Începem cu construcțiile secundare și avem aici o construcție pentru un suport pentru amuleta valurilor și au aici niște daste de apă. Mai are și una pe aici, uite aici în spate. Nu asta. Aba da, fix asta e. Au niște tridente de-astea. Și habar n-am ce sunt chestiile astea albe. Aici are un lingou. Și stați puțin să scot ăsta, să scot amuleta. Și să vă arăt și construcția, uite, așa. Are un turnuleț ăsta și poți să pui o minifigurină acolo. Și hai să vă arăt și amuleta, uite-o. Are sclipici față de cea a tunetelor. Hai să o pun, uite, așa. Mai are niște chestii de astea, dar văd că le-am pus eu cam strâmb. Nu, sunt ok. Cred. Vedeți chestiile astea așa. Da, nu e chiar simetrică dacă vă uitați aici pe partea asta și pe partea asta, adică arată la fel, dar ele nu sunt făcute chiar la fel. Deci da, această construcție este ok. Eu mai pun cea de-a doua amuletă pe chestia asta. Sau o sprijin aici, care are o mică gaură așa de-abia unghia intră. O punem aici. Aici trecem la submarinul lui Zane. Am vrut din tot sufletul un submarin de asta, mi se pare extrem de șmecher. Mi place cel al lui Cole, pentru că știu că negru e nou în culori, dar mie îmi place, o să-i zic culoare. Culoarea mea preferată e negru. Și uite așa. Geamul ăsta e și la mașina aia lui Jay. Aici are un suport, aici pui picioarele alea lui Zane și aici stă cu fundul. Și nu știu, vedeți cum se închide? Am făcut eu ceva greșit sau chiar așa trebuie să fie? De se sprijină de asta. Nu cred că nu degeaba are chestiile astea, nu? Da, în fine. Are o de-asta de se rotește. Niște chestii. Păcat că aici n-au putut să pună ceva și a rămas, uite așa, liber. Dar poți să pui, uite, astea așa. Dacă, să zicem, nu e băgat în apă. Și uitați, faceți așa și gata. În interior nu prea ai ce să zici. Stickerele astea sunt șmechere. Adică aici cred că poți să pui o figurină sau de astea. Stai că iau și eu una de aici din cutie. O să pun un Nindroid. Și ia, uitați, l-am pus. Și să zicem că iese Zane, că știți că ei sunt ninja, conduc fără să se uite. Și să bate aici cu Nindroid. Ori cineva, adică Zane conduce sau altcineva și cineva sau Zane se bate cu Nindroidul. Și acum hai să-l scoatem și să-l punem aici. Da, așa arată. Astea cred că sunt niște lansatoare. Și e șmecher. Adică, așa, deci
Acum, hai să vă zic minifigurinele și după dragonul, că dragonul e cel mai important. Deci, îl avem pe Kalmar, vilanul din acest sezon, cu chestia asta, îi dădea așa în cap o giră sau pe amuletă. Bam. Mi se pare tare piesa asta. E șmecheră. Mi se pare foarte ciudat Kalmar, ochii lui. În serial, bă, parcă arătau bine, dar așa ca minifigurină, ca... arată cam ciudat. Cam așa arată la spate. Mie îmi place să-i fac, uite așa, zici că dau pe ceva. O rampă. Bam, bam. Îl mângâi la fund. Ce chestia asta de pipăt? Habar n-am. Păcat că arma asta n-are și chestia aia roșie. Sau nu mai știu, chestia asta de jos era roșie. În fine. Avem doi șerpălăi de ăștia. Doi, nu mai știu cum se numește. Sunt șmecheri. Vă arăt așa. Ăsta n-are labele de scafandruleș. Are un dragon de ăla și o lamă. Și na. Are niște detalii și printuri șmechere. Nu stai. Așa. Ăsta mai e cam la fel. Uite, astea sunt labelele de scafandru. Focalizează-te! Așa. Aia e. Are mănuși de-astea. E așa șmecher. E la fel ca aia de la Kalmar, numai că pe negru. Chestia asta. Și păcat că la labele astea de scafandru nu poți să le pui pe placă, să zic așa. Că nu intră. Uite, ca... Vedeți? Că n-au... Na, și ce pot zice? Am trecut de oameni... Mi s-a lipit sabia. Ok, dacă tot vorbim de sabie... Dă-te mă de aici. L-am dărâmat. L-avem aici pe Zane, tot cu labele astea de scafandru. Și da, am luat o sabie. Vedeți chestia asta de oxigen? Uitați, uitați. N-are sabie, cred, setul. Uitați, puteți să faceți așa. Are un tub care e cumva prins de picioare, după urcă și aici bage aia, chestia aia de la cap. Asta e casca. E o cască șmecheră. Arma lui e la fel ca celelalte, numai că au chestiile astea schimbate. Vedeți? Aici e inima lui. Ia uitați. Aici are o bandană. Stați puțin să scot și eu tubul ăla de oxigen. Cam așa arată fără tubul ăla. E cam ciudat, da. Dar stați eu aici din zine și am pe aici freza. Așa. Și ăsta e zeinul ăla din poza aia mare de-a mea. Vedeți? Cam așa arată fără tubul ăla de oxigen. Și vedeți mai bine printurile astea de pe spate.
da, ce pot zice, îl punem aici. Și acum, tocmai la 10 minute, trecem și noi la ce așteptăm. Dar stați să montez eu figurină. Lasă naibii de figurină că era să o uit pe ea. Și asta tot pică. Mi se pare cea mai complexă minifigurină din tot Ninjago. Cu apă, cu de-astea pe spate. Freza asta e efectiv tare șmecheră. O bucată de apă. Și acum hai să o demontez și pe asta, să vedeți cam cum arată. Da, și cam așa arată. Fără armura aia pe spate, cu apă, fără apa în mână. Și acum stați să-i scot și asta de la gură, să vedeți cam cum are fața, mai bine. Cam așa o are. Are o mână transparentă. Are și părul transparent. Mi-a picat o minifigurină de pe masă. Care e șerpălău. Ce să vezi, fix ăla de nu stătea în picioare. Deci da, hai să trecem la dragon odată, că până și eu așteptam clipa asta. Și acum hai să scot telefonul ăsta de aici, de pe sport și uitați dragonul. Îi se deschide gura până jos. Da, ia uitați cum arată așa. Trebuie să-i dați în spate. Are niște coarne de-astea. Arată destul de ciudat că au chestiile astea și se vede bila, dar oricum n-aveau cum să le acopere. Poate să miște din aripi, adică cel puțin nu mai știu, făceai ceva de aici. Ups, stai că pică, nu contează. Au niște, dar de ce sunt găurile? Ia uite, niște găuri. Au niște aripi mechere. Aici la picioare sunt cam instabile și vedeți are și un detaliu. Astea se rotesc, dar aici am făcut eu ceva la coadă că nu aveam o piesă. Aici sunt lampe de scafandru pe dragon, nu prea mai am văzut. Aici sunt verzi și cele albastre sunt la ăsta. Aici zici că e un mini dragon, coada asta, dacă o scoți așa, care are niște picioroange, vedeți? Își mișcă și picioarele. Uitați la fața lui. De fapt e fată, e Nia. Ia, uitați-vă în gura lui. Știți ce gură are, vai de cap. Ce trebuie și multe. Da, nu prea am ce să zic, mai are niște chestii de-astea. Pe dedesubt, uitați-l. Nu cred că se vede. Dar da, cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa!